Coșmarul alb a instaurat alerta roșie în Buzău, Brăila și Vrancea este stare de alertă pe termen nedefinit. Armata a ieșit din nou în stradă. Sute de militari au misiunea de a aduce pâine și apă miilor de sinistrați din zonele lovite de furia întârziată a iernii. Pentru bolnavi se ridică de la sol elicoptere, iar în satele despărțite de lume, de un zid alb, se intră doar cu șenilatele. Pentru cele trei județe, suntem în stare de alertă. E o declarație de război. Natura ne-a arătat armele când a înghețat trei județe dintr-o lovitură, când a îngropat case întregi cu tot cu oameni și le-a transformat în igluuri. Oamenii au fost obligați să-și facă tuneli pe aici pentru a putea ieși din casă. Acum codul roșu s-a transformat în stare de alertă. Banii vin din rezerva statului, iar armata e cu noi. Operațiunea Alertă în deșertul alb este coordonată la nivel central, iar efectele ar trebui să se vadă până în cel mai mic cătun. Ar trebui. În satele izolate de aici, din Buzău, n-a mai venit nimeni de când a început viscolul. Noi am ajuns primii. Am stat în zăpadă până la genunchi, dar n-am văzut nici picior de autorități. Bolnavii sunt prioritate zero și niciun efort nu este prea mare pentru salvarea lor. Când pot escalada munții de zăpadă, intervin salvările cu șenile. În Brăila, o flotă întreagă de ambulanțe a rămas înțepenită pe șosea. Dacă pământul înghețat e de netrecut, salvarea vine din cer. În alertă, militarii se transformă în distribuitori de apă și pâine. De ei depind miile de sinistrați. Oricât de frig e afară, foamea nu îngheață. Primele tiruri cu alimente au ajuns deja la oamenii disperați. Am zis să iau două tipuri de apă și la astea două pâine. Cei care nu-și pot abandona mașinile blocate pe șosea au parte de room service. Ce-ai cald, un sandwich? Este tot ce pot face acum oamenii în uniformă. Trebuie să mențină ordinea publică, mai ales în stare de alertă. Sunt obligați să oprească drumurile periculoase, chiar dacă asta înseamnă să calce pe nervii șoferilor. Cum ne-a dat ce frică să mergi cu mașina de poliție? Ce frică? Nu ce frică! Principalul nostru obiectiv este să evacuăm zăpada și nu populația. Zăpadă de evacuat ar fi. În unele zone unde a bătut și viscolul, stratul de omăt sare de 2 metri. Astăzi a fost doar prima zi de alertă. Liniștea pare departe.